Dragi colegi, dragi elevi, vă mulțumesc că ați răspuns astăzi invitației noastre de a participa la campania națională intitulată Informarea acasă, siguranță în lume, organizată cu ajutorul oaspeților noștri de onoare, reprezentanții Ministerului pentru Românii de Pretutindeni, pe care astăzi avem alături. Este vorba de domnul secretar de stat Victor Alexeev și domnul consilier Cosmin Nicoară. Tot invitați de onoare avem din partea instituțiilor partenere, din partea prefecturii, doamna Râmniceanu, din partea AJUFM Galați, doamna Mihaela Pârăianu, consilier EURES, doamna Stafie Paula, de la ITM Galați, inspector șef adjunct, domnul Meriuță Ionel, ANITP, coordonator al Centrului Regional împotriva traficului de persoane, doamna Lupu Crina, inspector de specialitate. Mulțumim conducerii Colegiului Național Vasile Alexandrii pentru că ne-a permis să găzduim un astfel de eveniment deosebit în Galați. Pentru mine este o mândrie să pot organiza un astfel de eveniment care are drept scop informarea tuturor în legătură cu riscurile la care ar putea fi supuși atunci când luăm decizia de a părăsi țara. De asemenea, este bine ca fiecare român să-și cunoască drepturile și îndatoririle în calitate de cetățeni europeni, indiferent unde s-ar afla, indiferent de țara în care s-ar afla și indiferent de ipostaza în care s-ar afla, în căutarea unui loc de muncă sau în căutarea unui program de studiu, chiar ca turist. Apreciez această inițiativă a Ministerului pentru Românii de Pretutindeni, care urmărește ca tot mai mulți români să-și cunoască drepturile, dar și responsabilitățile, și care stimulează și procesul de reîntoarcere și de reintegrare, reinserție socioprofesională pentru cei care hotărăsc să se întoarcă în țară. După părerea mea, este o activitate utilă și plăcută. Știu că informația înseamnă putere, deci sper că la finalul acestei activități ne vom întoarce acasă mai puternici, mai informați. De aceea, suntem curioși și interesați să ne transmiteți noutățile legislative în domeniu și informațiile proaspete pe care ni le-ați pregătit. Dau cuvântul domnului secretar de stat, Victor Alexeev. Mulțumesc! Bună ziua! Bună ziua, onorată prezidență, și bună ziua, dragi copii, tineri, talentați! Actuala guvernare a inclus în programul de guvernare mai multe programe care vin în sprijinul românilor de pretutindeni, dar și mai nou, în ultimii 3 ani, am derulat o campanie de informare acasă, siguranță în lume. Este destinată tuturor tinerilor, în primul rând, care își doresc să obțină un cadru de studii în afara țării, cu toate că sistemul educațional românesc este foarte apreciat în comunitatea europeană și în lume. Însă, negativ la aceasta, totuși, acei tineri care își doresc să-și prelungească studiile, ar fi bine să fie informați despre drepturile lor, fiindcă sunt cetățeni și europeni și au drepturi egale cu toți cetățenii europeni, dar și responsabilitățile când își programează un studiu, neștiind toate, să zicem, capcanele în care pot numeri, semnând niște contracte de studii cu careva universități care, până la urmă, nu oferă ceea ce reclamează. Totodată informăm pe voi, tinerii,
pentru a cunoaște niște situații deranjante pentru acei apropiați ai dumneavoastră care sunt apropiați familiilor dumneavoastră, care sunt plecați la lucru de mai mulți ani, unii din ei chiar și în ziua de astăzi se află în dificultăți, fiind angajați la muncă, unii dintre ei și acasă poate să nu se cunoască, cum nu cunosc și de tinerii de tineri care cad într-o sclavie modernă, ori cad într-o sclavie sexuală, ori sunt atrași într-o rețea de traficanți care îi impun la cercetorie și alte tratate inumane. Unii cetățenii români ar trebui să cunoască că Guvernul României are în toate țările, în primul rând, atașații Ministerului de Interne, activează în toate țările Comunității Europene. Avem atașații Ministerului Muncii, care activează în toate, în toate țările din Comunitatea Europeană și atunci, adresându-ne pe apelând acele telefoane de linie fierbinte, dumneavoastră momentan sunteți în legătură cu reprezentanții statului român care vă vine în sprijin pentru oricare român, unde nu s-a aflat, vine în sprijinul lui pentru a-l recupera din acea situație deranjantă în care s-a află un român. Nu în ultimul rând, foarte mulți profită de munca la negru și profită de aceea cum mai ușor se aranjează, însă când cad într-o situație tragică, având un accident, să zicem, și mai tragică când chiar e un deces în familie, este o complicație majoră pentru statul român să recupereze, să repatrieze acel secriu din țările Comunității Europene și variază niște costuri între 3 și 9.000 de euro pentru recuperarea unui secriu. De aceea, ar fi bine de informat pe toți apropiații dumneavoastră că există o asigurare, companiile de asigurare din Europa oferă o asigurare între 3 și 9 euro. Nu este o sumă majoră, este 3 și 9 euro lunar pentru a-ți asigura un confort psihologic, în primul rând, pentru familia ta, și pentru tine personal, că în caz de o tragedie oricare vei fi remunerată conform contractului de asigurare, ori în acele cazuri mai tragice vor fi acei cetățeni care trebuie să-i reîntoarcem în patrie în secriu, vor fi aduși pe cheltuiala acestor companii de asigurări. De aceea, am venit astăzi cu partenerii noștri a acestei companii și acestor agenții și autorități a statului român ca campania noastră să fie bine, să zicem, redată dumneavoastră de specialiști respectiv, să fie bine redată și să vă informați foarte bine și aș dori la sfârșitul întâlnirii noastre să vizionați filmul, iar după acest film să puneți întrebările care vă interesează pe dumneavoastră personal. Eu, la rândul meu, vreau să spun că sunt român de pretutindeni, sunt din Basarabia, nu sunt din România și îmi face onoarea să servesc statul român și românii de pretutindeni. În data de nouă, Guvernul României, sub patronatul doamnei prim-ministru, a lansat campania anuală care o desfășurăm în tot teritoriul, în toate 41 de județe, campania națională Informare acasă, siguranță în lume. Această campanie este menită pentru a informa cetățenii români care își doresc să obțină studii, ori un loc de muncă, ori alte conforturi sociale în comunitatea europeană, îi informăm în vederea a documentării lor
a drepturilor și responsabilităților lor în Europa și să cunoască bine românii că sunt cetățeni europeni, beneficiază de toate asigurările și de toate drepturile în comunitatea europeană, având în vedere că sunt semnalate multe cazuri când cad cetățenii noștri, cad în diferite rețele de traficanți și cad într-o sclavie modernă, ori într-o sclavie sexuală, ori alte deranjuri în care pot să numerească ei. Și atunci această campanie, care a avut un impact foarte bun în derularea ei în anii precedenți, au fost anihilate mai multe structuri criminale care se ocupau de aceste traficuri și cetățenii care au căzut în dificultate într-o sclavie modernă au fost eliberați, aduși acasă și tratați uman așa cum se cuvine unui cetățean de plin a țării. De aceea, în prima fază, în prima etapă, în acest an, vom informa toți copiii, studenții, liceenii care doresc să-și obțină o, cu toate că sistemul educațional al României este foarte apreciat în comunitatea europeană, însă acei liceeni care își doresc un studiu mai specializat într-un domeniu în alte țări, ar fi bine să fie informați de toate beneficiile care ar putea să beneficieze, iar într-un sprijin să nu cadă într-o dificultate, ar fi bine să fie informați, începând de la contract și terminând cu studiile. Este o informare care presupun că poate să continue și după ce ei ajung afară, în afara țării, și încep studiul în mediul academic. Corect. Este o informare etapizată în etapa numărul 2, care va fi tot anul ăsta, în toamna acestui an va fi derulată. Această etapă va fi menită mai mult pentru informarea administrațiilor publice locale de la nivelul 1 și 2 cu primarii, cu președinții consiliilor județene, unde tot acei cetățeni care sunt plecați din comunile respective să beneficieze de un suport de liniile telefonice online, care sunt liniile verzi de telefoane, care sunt a partenerilor noștri, să are în vedere Agenția de Traficul Ilicit de Persoane, acelalte agenții care vin în suportul cetățenilor noștri care deja se află și poate au o dificultate și sunt binevenite aceste consultări a agenților noștri. Avem agenții atașații Ministerului de Interne, avem atașații Ministerului Muncii care în comunitatea europeană și îndeplinesc funcțiile sale pentru a veni în sprijinul cetățenilor care au căzut în niște dificultăți. Este suficient de mare rețeaua de consulate și de ambasade ale României pe teritoriul Uniunii Europene? Este suficientă rețeaua și este bine că îi informăm, chiar și cu rețelele consulare, îi informăm pe cetățenii noștri, fiindcă ar trebui să cunoască că guvernarea își face grijile respective față de ei, iar acei care doresc să vină acasă, avem și această campanie de informare, fiindcă România la momentul dat are creșterea economică cea mai mare din comunitatea europeană, avem locurile de mult care sunt mai bine plătite ca unele țări, chiar în domeniul construcției, sunt mai bine plătite în ultimii 2 ani, chiar avem deficit de forță de muncă și acei cetățeni care își doresc să se întoarcă acasă, beneficiază și de programele Guvernului României care îi ajută și le acordă sprijinul pentru a se reîntoarce și a reîntregi familiile.